E dealul abrupt. Alătură-te drumului nostru spre casă și află care au fost costurile, ce defecțiuni am mai avut și care sunt concluziile acestei expediții albaneze. Jivele, noroc! Noi suntem Ana și Kivi, iar împreună am pus bazele proiectului Transfumant. Călătoriile noastre au fost și vor fi o continuă aventură atât în expedițiile noastre cu patrolul, cât și la concursurile unde ducem mereu Toyota la limită. Trăiește alături de noi și experimentează aventuri pline de peripeții care te fac să simți că trăiești. Apasă butonul subscribe și alătură-te aventurilor noastre săptămânale. Bună dimineața! Neața! Noi ne pregătim să părăsim ultima locație de campare din Albania din această expediție. Urmează aproximativ 30 de kilometri de macadam forestier sau cum se numește, după care avem de parcurs aproximativ 1200 de kilometri până acasă. Planul nostru este să conducem până când picăm, înainte să picăm sperăm că ne vom da seama, și să ne oprim să campăm undeva la mijlocul distanței. Băieții caută acum să reconfigureze puțin traseul, pentru că pe drumul pe care am venit noi către asfalt are 50 de kilometri lungime de macadam. Iar aici este un drum, se vede de pe dealuri, dar nu reușim să ajungem nici cum la el și facem 10 km până la asfalt. E dealul abrupt. Pare ușor în jos, da. Dar nu se vede încolo drumul, ce? Nu. Hai, Leti, sus. Copiloți adevărați! Alergă toți coclaurii ăștia să găsească drumul. Concluzia? Nu. Nu a fost cu succes, sunt 250 de metri până la drumul pe care l-au găsit băieții, dar nu există cale de acces până acolo. Am ajuns, cred, la ultima oprire din Albania, unde vom mânca foarte bine, după care ne vom pune la drum. Suntem la lacul Ohrid și jumătate din lacul Ohrid ține de Macedonia și jumătate de Albania. L-am prins și într-o fază așa de frumoasă și atât de cristalin și liniștit. Ne bucurăm și noi de ultimele peisaje albaneze. Specialitatea albaneză, brânză prăjită. Jivele, noroc! To proizvodnje tu. My brother i ja tu rakija proizvodnja. Zi.
Da. Azi dimineața își risca viața să bea apă de la Lesi din farfurie. Asta a vrut să plece cu noi, că s-a urcat în mașină și s-a culcat pe bagaje. Bună dimineața! Neața! Suntem la aproximativ 150 de kilometri de Belgrad, în campingul Plam, așa se cheamă, Prună. Și planul inițial era aseară chiar să ajungem până în Belgrad, dar ne-am dat seama că este foarte târziu, că o să ajungem la o oră târzie și mai trebuie să ne mai și odihnim. Chivi, după cum bine puteți vedea, din nou meșterește la șuruburi. Aici a fost foarte frumos, am găsit prima oară un camping care era închis, a doua oară un spațiu cumva amenajat. În mijlocul orașului era un spațiu cu niște măsuțe de picnic, un duș, dar era un pic prea mare agitație acolo. Adică chiar lângă șosea era un duș, ar fi trebuit să mergem și să facem un duș acolo. Nu ar fi fost o problemă prea mare, dar am mai făcut o încercare și chiar am ajuns aici la campingul acesta care a fost foarte frumos, am dormit super bine, am fost primiți așa cum se cuvine cu un pahar de țuică de prune. Raki. Îl recomandăm. Băile foarte curate, ceea ce ne interesează pe noi, și apa caldă. O să pornim acum din nou la drum imediat ce termină Chivi de meșterit și ne auzim de pe drum. Băieții s-au oprit să mai adauge puțin lichid servo, pentru că undeva furtunul acela nu ține prea bine, va trebui schimbat și pus unul corespunzător când ajungem acasă. Acum a fost o improvizație care ne-a ajutat să ducem această expediție la bun sfârșit și acum băieții mai adaugă niște lichid servo și sperăm să nu mai fie nevoie până acasă. Și iată-ne ajuns și la finalul părții 3 din expediția din Albania, totodată și la finalul acestei expediții. Pentru că această expediție a fost cumva cumprinsă între etapa de la Runcu și etapa de la Cluj, noi fiind tot timpul pe fugă, fiind tot timpul întârziați, nu ca și timp întârziați. Noi ajungem în Cluj aproximativ pe la 9 seara, iar mâine dimineață la 9 dimineața vom avea startul în etapa numărul 4 din campionatul național de off-road, așa că vom avea doar 12 ore să ne pregătim echipamentul, hainele și energiile de la o expediție la un concurs, așa că fiind presați puțin de timp, suntem nevoiți să facem acest video cu concluziile expediției din Albania în mașină. După cum v-am obișnuit, la finalul fiecărei expediții tragem o linie, facem calcule, facem un mic rezumat cu ce ne-a plăcut, ce nu ne-a plăcut și, bineînțeles, care au fost costurile expediției respective. În cazul acestei expediții, să începem cu pagubele. Da. Lăsăm cei mai frumos la urmă. Pagubele acestei expediții au fost: prima pagubă, Ana. Pragul pe care eu l-am atins un pic în expediția din Samotranchi, un pic că l-am doit, l-a făcut terci acolo. A fost un pic înlăturat de către Ana. L-a lăsat în urmă pe drum. Din nou a făcut un mic switch la volan, eu filmând puțin cu drona, Ana conducând puțin mașina, nu a văzut un cap de pod și a... Altceva cu podurile, dar nu era cap de pod. Era un cap de pod. Ați văzut voi pe filmare, lasă-ți Nu se vede pe filmare. Ne-a părăsit acel prag din dreapta, am renunțat complet la el. Din păcate, ne pare rău pentru natură, l-am abandonat pentru că nu ne-am dat seama pe moment că am rămas fără el, ne-am dat seama doar după vreo 15 km. Atingerea a fost așa foarte finuță, da. Nu m-am gândit că a rămas pragul în spate. Plus că mai era o mașină acolo lângă noi care ne-ar fi putut avertiza, da? Nu. Paguba numărul 2, overfenderele care continuu au vrut să ne părăsească și ele, doar că pe final am reușit să le reparăm elegant, cu melente, cu niște holșuruburi și cred că am rezolvat această problemă și nu le vom mai pierde. Forever. Paguba numărul 3, un furtun de la servodirecție, de la circuitul de servodirecție. S-a fisurat prima dată, pe moment nu am avut altă soluție decât să îl scurtăm și să folosim singura parte intactă care a mai rămas de la el, adică un ciot atât. Ajungând în primul oraș, am cumpărat lichid servo ca să completăm, noi având deja rezervă de lichid servo la noi, doar că l-am folosit tot la acel eveniment. În primul oraș am cumpărat 1 metru de furtun ca să avem pentru orice eventualitate, noi având nevoie doar de atât.
deci avem aproximativ de vreo 20 de schimburi de furtuni. Din păcate, acea mică improvizație nu a durat foarte mult. Prima dată când am ajuns din nou pe macadam, nu știu dacă am făcut 1 kilometru și a pușcat furtunul, fiind presiune foarte mare pe o suprafață foarte mică, a sărit de la loc, dar s-a rezolvat prin înlocuirea furtunului, doar că acum continuă să ne curgă lichid servo, cât un picuri, sper să ajungem până acasă și să schimbăm furtunul cu unul destinat presiunilor înalte. Clasicele noastre probleme cu bedlock-urile. În această expediție, pentru că am reușit să schimbăm șuruburile de la expediția din Georgia, am pus ceva mai rezistent, dar se pare că totuși nu e destul de rezistent acest model ales. De data aceasta am pierdut doar 10 șuruburi. Doar 10, de la 4 roți, doar 10. Maxim 2 șuruburi pe roată, hai 3. Din păcate, mașina s-a transformat din nou în barcă. În opinia mea, această expediție a fost cea mai dură de când filmăm sau cea mai dură pe care am făcut-o vreodată, pentru că a fost foarte mult forestier, foarte mult macadam, foarte multă piatră. Mașina a fost supusă foarte multor șocuri. Avem sute de kilometri. Avem sute de kilometri de piatră, care și-au spus cuvântul. Pe la jumătatea expediției, noi rămânând fără, cred eu, telescopul stânga-spate. Pe ăla îl simt că se lasă mai mult, dar pe ansamblu mașina din nou s-a transformat într-o barcă. Parbrizul a rezistat și această expediție. N-a mai crăpat. N-a mai rămas crăpat. acolo. Tot la capitolul pagube putem să adăugăm și una bucată dronă care s-a iubit cu una bucată copac. A fost o greșeală personală, pentru că pregătirea pentru zbor a modelului nostru de dronă durează un pic mai mult și pentru că nu voiam să-i rețin pe restul participanților la expediție, m-am grăbit puțin la decolare și un moment de neatenție a dus la îmbrățișarea dintre copac și drona. În timp ce îmi puneam centura, eu încercam să mă depărtez cu drona de mașini ca să eficientizez puțin timpul, doar că n-am văzut că era un copac. Era singurul copac pe o rază de câțiva kilometri, iar singurul copac. Tot din partea dronei, unul dintre acumulatori dă semne de slăbiciune, al doilea din cei 3. Deci curând vor rămâne cu un singur acumulator. Probabil la un număr limitat de cicluri de reîncărcare, iar noi ne apropiem de acel număr. Ne trezim cu drona că începe să coboare fără să mai avem noi control asupra ei. Pe lângă toate aceste pagube, adăugăm și cauciucurile. Toți acești kilometri de macadam și de drum forestier plin de piatră și-au pus amprenta asupra cauciucurilor, acestea fiind acum pline de tăieturi și de crampoane rupte și tăiate și nu cred că mai putem trage foarte mult de aceste cauciucuri. Deci până în iarnă ar cam trebui să reușim să le schimbăm. Sau cine știe, ne vedem în alte episoade cu cauciucuri explodate pe autostradă și diverse. Ajungem și la categoria cheltuieli și aici când vorbesc de cheltuieli mă refer la tot ceea ce înseamnă restaurante, campinguri, supermarket, autostrăzi, proviziile dinainte de plecare, care au fost aproximativ 500 de euro, 520 de euro cam pe acolo, pe lângă care mai adăugăm combustibilul, 500 de euro, calculat la aproximativ 1700 de kilometri până acum și mai avem de parcurs încă 600. Cam astea au fost cheltuielile noastre pentru Albania, 1000 de euro, mai mult sau mai puțin. Acum ce mai rămâne de pagube, vom vedea, ca la fiecare sfârșit de expediție. Să vorbim însă despre locațiile noastre preferate și ce ne-a plăcut cel mai mult în Albania. Am început cu hike-ul și am mers așa de frumos pe creasta muntelui, iar în stânga se vedea Muntenegru, în dreapta se vedea Albania, peisajele acolo au fost superbe. Mi-au plăcut mult munții care se vedeau dinspre Muntenegru. Am continuat după aceea cu câțiva zeci de kilometri de macadam pe cursul râului Chir, care este incredibil de albastru, turcoaz, și acolo am și făcut baie cu uța de ne-a înghețat sufletul, dar aș face-o din nou ori de câte ori aș avea ocazia. Apoi a urmat lacul Șcădăr, unde am avut parte și de cel mai frumos și utilat camping posibil, acolo unde am spălat cu uța rufele de n-am mai reușit să gătăm, le-am mai uscat noi sus pe munte, că ne-am grăbit.
unde îmi pare rău că nu am apucat să facem baie, deci dimineața era apa oglindă, era perfectă. Ne-a mai plăcut nespus, sau cel puțin mie, pe plaja Jipe, care mi-a adus aminte de plaja din Samotrachi, unde din păcate nu ne-am putut bucura de vreme bună, am și strâns repede totul și am plecat, deci rămâne să ne reîntoarcem, urmând să campăm în Berat, la marginea orașului, tot într-un camping foarte drăguț. Am fost puțin pe fugă și nu am apucat să vizităm orașul. Când am ajuns noi atunci pe Amur, erau niște imagini de nedescris, mi-ar fi plăcut să am ocazia acolo să stau și să pozez mai mult. Acolo mergeau niște fotografii de stradă. Și pentru faptul că tot a venit vorba de fotografie, absolut toate pozele pe care le-am făcut în această expediție au fost cu Sony-ul cu care și filmăm. Canonul meu nu a ieșit deloc din rucsac. Cu siguranță că am făcut mai multe poze, poate nu la fel de artistice, dar am imortalizat mai multe momente. Am finalizat oarecum expediția cu hike-ul pe vârful Valamara, de lângă Lacul Negru. A fost un hike destul de solicitant pentru toată lumea, dar nu a făcut nimeni febră musculară. Febră musculară s-a făcut în episodul 2, când ne-am și antrenat în acea dimineață sus pe munte. Iar ca sfaturi pentru cei care vor să facă o expediție în Albania, ar fi cel mai important lucru: nu vă alegeți distanțe lungi, fie că este off-road, fie că este asfalt. Noi recomandăm undeva maxim 250, maxim 300 de kilometri, dar asta ar însemna o zi întreagă de condus, chiar și pe asfalt. Pentru că ceea ce ne-a fascinat cel mai tare la Albania au fost drumurile și locațiile în care sunt drumurile. Orice munte vezi este crestat de un drum care este plin de serpentine, care îți scad foarte mult media de viteză pe această secțiune de drum. Înainte de a încheia, vrem să mulțumim sponsorului nostru DMS-Auto44.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Mulțumim nu în ultimul rând și patreonilor noștri. Ne puteți susține și voi pe Patreon, ne puteți susține prin site-ul nostru www.cutreier.ro, unde puteți achiziționa hanoracele, tricourile sau cănile noastre. Și nu uitați, până data viitoare, like, share and subscribe!